Cum am supraviețuit violenței de a fi îngropată de viu de soțul meu? Vă rog să dați like, să vă abonați pentru a susține această muncă și să lăsați un comentariu spunând de unde mă citiți. Îmi place să vorbesc cu voi în comentarii. Când am simțit prima lopată de pământ căzându-mi pe față, am crezut că este sfârșitul. Acolo, în acea groapă întunecată pe care propriul meu soț o săpase în curtea casei noastre, la 34 de ani, mama a 4 copii, am fost sigură că nu voi mai vedea niciodată răsăritul soarelui. Dar m-am înșelat în multe lucruri în acea noapte din 1978 și mai ales în ceea ce privește propria mea forță. Numele meu este Maria și astăzi, la 79 de ani, trebuie să spun această poveste pe care am păstrat-o atât de mult timp. Nu pentru a retrăi durerea, ci pentru ca alte femei să știe că este posibil să supraviețuiești imposibilului și să găsești lumina chiar și după ce ai fost îngropată, literalmente, în întuneric. Actul 1. Înainte de furtună. Am crescut într-o familie simplă în Transilvania, unde mirosul de cafea prăjită se amesteca cu aroma pâinii scoase din cuptorul cu lemne în fiecare dimineață. Mama mea, doamna Elena, era o femeie puternică cu mâinile aspre și inima generoasă, care m-a învățat încă de mică că femeia trebuie să fie puternică ca un stejar, se îndoaie, dar nu se rupe. Tata lucra la câmp, se întorcea în fiecare zi cu mâinile murdare de pământ și cu zâmbetul obosit al cuiva care știa valoarea fiecărui bob cules. Eram săraci, dar casa noastră era plină de dragoste. Îmi amintesc de zgomotul oalelor pe aragazul cu lemne, de cântecul păsărilor în copacii din curte, de mirosul de lavandă pe care mama o punea în apa de baie. Mă jucam cu păpuși de cârpă, alergam de sculță prin curte, îi ajutam să am grija de frații mei mai mici. Era o viață simplă, dar împlinită. L-am cunoscut pe Gheorghe când aveam doar 16 ani, la o nuntă în sat. Era frumos, înalt, cu un zâmbet ușor și cu aerul unui bărbat care știa ce face. Am dansat toată noaptea, iar când m-a însoțit acasă, am simțit fluturi în stomac. Mama a fost mulțumită de el, a spus că părea un tânăr de familie harnic. Tata a fost mai precaut, dar a acceptat în cele din urmă relația. Gheorghe era zidar, avea mâini dibace și vorbea despre visurile pe care le avea pentru noi doi. Voia să-și construiască o casă, să aibă copii, să-și întemeieze o familie. M-am îndrăgostit nebunește de acest bărbat care părea atât de sigur pe el, atât de protector. Când mi-a cerut mâna 2 ani mai târziu, am spus da fără ezitare. Ne-am căsătorit într-o ceremonie simplă la biserica din sat. Eram frumoasă în rocla albă pe care mama o cususe cu atât de mult drag, iar Gheorghe era elegant în costumul împrumutat de la cumnatul său. Petrecerea a fost în curtea casei părinților mei, cu muzică populară și multă mâncare tradițională. Am dansat până târziu și m-am simțit cea mai fericită femeie din lume. Primii ani au fost buni. Gheorghe ne-a construit o casă modestă cu 3 camere, cu o curte mare unde am plantat legume și am crescut găini. M-am îngrășat repede cu primul copil, Ionuț. Îmi amintesc de bucuria din ochii lui Gheorghe când l-a ținut în brațe pentru prima dată. Mâinile lui mari păreau atât de grijulii cu acel trup micuț. A urmat apoi Ana, Petru și micuța Lucia. Casa noastră era mereu plină de râsetele copiilor, de mirosul mâncării de pe foc, de rufe întinse la uscat. Eram fericită îngrijindu-mă de copii, de casă, de soț. Mă trezeam înainte de răsărit pentru a prepara cafeaua, îl vedeam pe Gheorghe plecând la lucru, îmi petreceam ziua printre scutece, mâncare și joacă și l-așteptam cu nerăbdare să se întoarcă. Dar pe atunci unele lucruri au început să mă deranjeze. Gheorghe avea un temperament puternic, nu-i plăcea să fie contrazis. Când se întorcea de la lucru obosit și găsea casa dezordonată, ceva normal cu 4 copii mici, fața-i se încrunta. Nu spunea nimic, dar simțeam tensiunea în aer ca înainte de furtună. Odată, când Petru a vărsat lapte pe masă și am întârziat să curăț pentru că îi schimbasem scutecul Luciei, Gheorghe a lovit masa cu pumnul cu atâta putere încât a crăpat lemnul. Copiii s-au speriat, au început să plângă. Am prefăcut că nu am văzut, dar inima îmi bătea cu putere. Aceea nu a fost prima dată când și-a demonstrat furia așa, dar a fost prima dată când m-am speriat. Scuze, dragă, a spus el după aceea, îmbrățișându-mă, sunt foarte obosit, munca este grea. Am acceptat scuzele așa cum făceam întotdeauna. Până la urmă, el muncise din greu pentru a ne întreține familia. Un bărbat avea dreptul să fie nervos uneori, nu-i așa? Dar nervozitatea a devenit din ce în ce mai frecventă. Gheorghe a început să bea, mai întâi doar în weekenduri, apoi aproape în fiecare zi. Se întorcea acasă cu miros de țuică, cu ochii roșii, cu o dispoziție și mai proastă. Orice devenea motiv de ceartă, mâncarea prea sărată, cămașa prost călcată, plânsul copiilor.
Încercam să fiu soția perfectă, mă trezeam și mai devreme, lăsam totul impecabil, îi țineam pe copii liniștiți când venea tatăl lor. Dar nimic nu părea de ajuns. Era ca și cum Gheorghe ar căuta defecte, motive să explodeze. Prima dată când mi-a ridicat mâna, eram însărcinată în luna a 5-a cu al 5-lea copil. Ne certasem pentru bani, el își cheltuise aproape tot salariul lunii cu băutură, iar eu trebuia să cumpăr scutecele Luciei. Când m-am plâns, mi-a dat o palmă pe față care mi-a făcut urechea să sune. Femeia nu-i dă ordine bărbatului, a spus el uitându-se la mine cu dispreț. Mănânci din ce îți dau eu, stai în casa pe care am construit-o, nu ai dreptul să te plângi de nimic. Am pierdut bebelușul o săptămână mai târziu. Doctorul a spus că a fost o coincidență, că astfel de lucruri se întâmplă, dar eu știam că exista o legătură. Gheorghe nici măcar nu a venit la spital. Când am ajuns acasă, el dormea beat pe canapea. Am plâns singură în cameră îmbrățișând perna, simțind o gol imens în piept. De atunci, lucrurile s-au înrăutățit. Gheorghe a început să mă bată regulat, întotdeauna când copiii dormeau, întotdeauna în locuri pe care hainele le acopereau. Am dezvoltat o abilitate teribilă de a-mi ascunde vânătările, de a inventa scuze pentru vecini, de a preface că totul este în regulă. Mama mea a observat că ceva nu era în regulă într-una din vizitele mele. Mi-a atins brațul și m-am încruntat de durere. Ce s-a întâmplat, fiica mea?" a întrebat îngrijorată. Am mințit, am spus că am căzut. Ea nu a crezut, dar nici nu a insistat. Eram dintr-o generație care nu vorbea despre astfel de lucruri. Copiii au început să-i fie frică de tatăl lor. Când auzeau zgomotul motocicletei lui apropiindu-se, fugeau în cameră și rămâneau liniștiți. Ionuț, cel mai mare, cu doar 7 ani, știa deja că nu putea face zgomot când tata era acasă. Ana plângea în șoaptă ca să nu-l deranjeze. Petru făcea pipi în pat, iar Lucia a încetat să vorbească pentru câteva luni. M-am simțit prinsă într-o capcană. Nu aveam bani proprii, nu aveam unde să merg cu 4 copii. Familia mea era săracă, nu ne putea susține. Societatea de atunci nu privea cu ochi buni femeile separate. Auzeam vocile în capul meu. Locul femeii este lângă soț, copilul are nevoie de tată, ți-ai făcut jurămintele în biserică. Am început să mă rog mult. Mă trezeam la miezul nopții, mă așezam în genunchi pe podeaua rece din bucătărie și îl rugam pe Dumnezeu să-i schimbe inima soțului meu. Îi ceream tutere să rezist, protecție pentru copii. Uneori simțeam că Dumnezeu era departe, că rugăciunile mele nu-i ajungeau. Dar continuam să mă rog, pentru că era singurul lucru care îmi dădea speranță. Actul al 2-lea. Violența escaladează. Anul 1978 a adus o tensiune pe care o puteam simți pe piele. Gheorghe era mai rău, mult mai rău. Pierduse 2 slujbe consecutive, întotdeauna din cauza băuturii, iar fulia lui părea să nu mai aibă limite. Mă plimbam prin casă pe vârfuri, vorbeam în șoaptă, încercam să devin invizibilă. A fost într-o zi de marți din martie, când totul s-a schimbat pentru totdeauna. Găteam fasole pe aragazul cu lemne, când Gheorghe a venit acasă mai devreme decât de obicei. După modul în care se clătina când mergea, mi-am dat seama că era foarte beat, mai beat decât îl văzusem vreodată. "Unde e prânzul meu?" a întrebat, cu voce guturală. "E aproape gata, dragostea mea," am răspuns, amestecând fasolea mai repede, "doar încă 5 minute." S-a apropiat și am simțit mirosul puternic de țuică amestecat cu transpirație. 5 minute? Eu muncesc ca un sclav și tu nici măcar nu ești în stare să ai mâncarea gata când ajung? Îmi pare rău, Gheorghe, ai ajuns mai devreme azi, nu mai așteptam. Lovitura a venit înainte să termin propoziția, dar de data aceasta a fost diferit. Nu a fost o palmă, a fost un pumn închis în față. Am simțit gustul sângelui în gură. Mi s-a întunecat vederea pentru o secundă. Când am reușit să mă concentrez din nou, el era deasupra mea, urlând lucruri pe care nu le puteam înțelege bine. "Nu ești bună de nimic, nici măcar nu ești o femeie cum trebuie." Cuvintele ieșeau ca niște scuipături. "Stai aici, leneșe, cheltuind banii mei, umplându-mi casa de copii care plâng." M-a apucat de păr și m-a târât până în dormitor. Încercam să mă eliberez, dar el era mult mai puternic. M-a aruncat pe pat cu atâta forță, încât am simțit cum ceva se rupe în coaste. Durerea a fost atât de intensă, încât nici măcar nu am putut să țip. "Vei învăța să mă respecti," a spus el, scoțând cureaua. "Vei învăța odată pentru totdeauna."
Bătaia pe care am primit-o în acea zi a fost cea mai rea din viața mea. A lovit cu cureaua, cu mâinile, cu picioarele. M-am ghemuit într-un colț, încercând să mă protejez fața și burta, dar loviturile veneau din toate părțile. La un moment dat, cred că am leșinat, pentru că când m-am trezit, era deja noapte. Gheorghe era la bar, copiii erau la vecina, doamna Antoaneta, care probabil auzise zgomotul. Am reușit să mă trăi până la baie și să mă uit în oglindă. Nu m-am recunoscut. Fața mea era umflată, vineție, cu tăieturi la buze. Întregul meu corp mă durea, mai ales coastele. Fiecare respirație era o tortură. Doamna Antoaneta a adus de copii înapoi și a rămas cu mine până când Gheorghe s-a întors. Nu a spus nimic, dar ochii erau plini de lacrimi. Când am auzit zgomotul motocicletei, ea a șoptit: orice s-ar întâmpla, țipă și vin alergând. Aceasta a fost prima dată când am simțit că pot muri. Nu metaforic, ci literal. Gheorghe trecuse o linie pe care nu știam că exista și știam că nu mai era cale de întoarcere. În zilele următoare s-a purtat ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Venea acasă, mânca, se uita la televizor, dormea. Eu abia mă puteam mișca din cauza durerii de la coaste, dar continuam să fac treburile casei. Copiii mă priveau cu frică, ca și cum aș putea să mă rup în orice moment. Ionuț, băiatul meu de 9 ani, a început să pună întrebări. Mamă, de ce ești toată vânătă? De ce a țipat tata atât la tine? Nu știam ce să răspund. Cum să explic unui copil că tatăl lui era un monstru? Mami a căzut de pe scări, am mințit, dar e mai bine acum. Dar nu era mai bine, nimic nu era mai bine. Cu fiecare zi care trecea, simțeam că pierdeam bucăți din mine însămi. Nu mai zâmbeam, nu mai cântam în timpul făceam treburile casei. Era ca și cum aș fi murit pe dinăuntru, foarte încet. Gheorghe și-a dat seama de tristețea mea și a interpretat-o ca pe o provocare. Acum vrei să mă faci pe mine de vinovat? Vrei să-mi fie milă de tine? A început să mă bată aproape în fiecare zi, inventând mereu motive diferite. Mâncarea era rea, casa era dezordonată, mă uitam la el într-un mod greșit. Într-o seară a ajuns mai beat ca niciodată. Era diferit, cu o strălucire ciudată în ochi, avea o lopată în mână. Știi ce o să-ți fac?" a spus el, îndreptându-mi lopata spre mine. O să termin odată cu toată farsa asta." M-am gândit că mă va lovi cu lopata, dar nu. Mi-a spus să meargă în curte. Era aproape miezul nopții, copiii dormeau, vecinii erau liniștiți. Nu înțelegeam ce se întâmplă. O să sapi," a spus el, înmânându-mi lopata. O să sapi o groapă adâncă. Gheorghe, te rog din suflet, ce faci?" Taci și sapă," a țipat el. Te plângi atât de mult de viață, atâta prostie, atâta dramă. O să rezolv eu asta." Mintea mea nu putea procesa ce se întâmpla. Îmi săpam propria mea groapă, nu putea fi real. Trebuia să am un coșmar. Dar pământul era tare, lopata grea, mușchii mei mă dureau la fiecare mișcare. Mai adânc, comanda el, trebuie să fie mai adânc. Am săpat ore în șir, mâinile îmi sângerau, spatele mă durea, dar nu m-am oprit. Mi-era frică de ce se va întâmpla dacă mă opream. Groapa devenea tot mai mare, mai adâncă. Când a ajuns la înălțimea genunchiului meu, mi-a spus: acum coboară acolo. Gheorghe, te rog, coboară. Am coborât. Pământul era rece, umed. Când m-am uitat în sus, l-am văzut pe Gheorghe observându-mă ca pe un animal într-o cușcă. Apoi a început să arunce pământ peste mine. Actul al 3-lea, deznădejdea și lupta. Prima bucată de pământ care mi-a căzut pe față a fost ca un șoc electric. Întregul meu corp a tremurat și pentru o clipă m-am gândit că voi leșina, dar desperarea m-a ținut conștientă. Am început să țip, să implor, să plâng. Gheorghe, te rog din suflet, oprește-te, gândește-te la copiii tăi, ce faci? El continua să arunce pământ ca și cum nu aș fi spus nimic. Respirația lui era grea, gâfâită. Îi vedeam pe fața lui că nu mai era el. Era posedat de o furie pe care nu o puteam înțelege. Nu încetezi să te plângi, zicea el. Plângi mereu, faci dramă mereu. Acum nu vei mai deranja pe nimeni. Pământul a început să-mi acopere picioarele. Încercam să mă mișc, dar spațiul era prea mic. Deznădejdea m-a cuprins ca un val uriaș. Nu era posibil să mi se întâmple asta. Nu era posibil ca tatăl copiilor mei să mă îngroape de vie. Gheorghe, ascultă! Dacă mă omori, ce se va întâmpla cu copiii? Cine va avea grijă de ei? Pentru o clipă s-a oprit. Am văzut o umbră trecându-i prin ochi, ca și cum și-ar aminti că era tată. Dar a durat doar câteva secunde. A revenit să arunce pământ cu și mai multă forță. Vor fi mai bine fără o mamă la fel de slabă ca tine, a spus el. Îmi voi găsi o femeie adevărată care să aibă grijă de ei. Aceste cuvinte m-au rănit mai adânc decât orice pumn. Copiii mei,
bebelușii mei, se vor trezi dimineața și eu nu voi fi acolo. Nu le voi putea face cafeaua, nu-i voi putea îmbrățișa când vor avea coșmaruri, nu-i voi putea proteja de propriul lor tată. Pământul ajunsese deja până la talie, simțeam greutatea lui apăsând corpul meu, îngreunându-mi respirația. Mirosul umed al pământului îmi intra în nări și am început să tusesc. Fiecare tuse făcea ca mai mult pământ să-mi cadă în gură. În acel moment ceva s-a schimbat în mine. Nu știu să explic exact, dar a fost ca și cum o forță pe care nu știam că există s-a trezit. Poate că a fost instinctul de supraviețuire, poate că a fost dragostea pentru copiii mei, sau poate că a fost Dumnezeu dându-mi curaj. Dar deodată nu mai eram Maria care accepta totul în tăcere. Nu, am țipat din toate puterile, nu o să mor așa. Am început să mă mișc frenetic în groapă, încercând să urc, să ies. Am reușit să-mi sprijin picioarele pe pereții de pământ și să mă împing puțin în sus. Gheorghe a fost surprins de reacția mea și a început să arunce pământ mai repede, încercând să mă împingă în jos. Stai liniștită, nu te mai mișca. Dar nu m-am oprit. Am continuat să lupt, să țip, să încerc să urc. Unghiile îmi zgăriau pământul, căutând un punct de sprijin. Mâinile îmi sângerau, dar nu simțeam durere. Simțeam doar nevoia disperată de a ieși de acolo. Doamna Antoneta trebuie să fie auzit țipetele mele, pentru că deodată a apărut în curte. Când a văzut scena, a scos un țipăt de groază care a resunat prin vecinătate. Doamne Dumnezeule, Gheorghe, ce faci? Du-te de aici, Antoneta, nu e treaba ta. Ai înnebunit? Încerci să omori pe Maria? Prezența vecinei l-a făcut pe Gheorghe să ezite. S-a uitat la lopată, la mine în groapă, la doamna Antoneta. Pentru o clipă părea că se trezește dintr-o transă. Alți vecini au început să apară, atrași de țipete. Cineva să cheme poliția, omul acesta încearcă să-și omoare nevasta. Gheorghe a aruncat lopata și a fugit. Pur și simplu a fugit, lăsându-mă în groapa semi-îngropată. Doamna Antoneta și soțul ei, domnul Constantin, m-au ajutat să ies. Eram în șoc, tremurând, acoperită de pământ de la cap până în picioare. Fiica mea, repeta doamna Antoneta îmbrățișându-mă, ce om nenorocit, ce monstru! Copiii s-au trezit la zgomot și au venit în curte. Când m-au văzut toată murdară de pământ, ieșind dintr-o groapă, au început să plângă. Ionuț, băiețelul meu curajos, a venit alergând și m-a îmbrățișat cu putere. Mami, ce s-a întâmplat? Unde este tati? Nu știam ce să spun. Cum să-i explic unei copil că tatăl ei încercase să mă omoare? Cum să-i explic că nu mai eram o familie? Poliția a ajuns după o jumătate de oră, dar Gheorghe fugise deja. Mi-au luat declarația, au fotografiat groapa, au vorbit cu martorii, dar știam că nu va ajuta prea mult. Era 1978, în Transilvania. Violența domestică nu era luată în serios. Probabil că Gheorghe ar fi fost eliberat în câteva zile, dacă ar fi fost arestat. Doamnă, aveți unde să mergeți?" a întrebat polițistul. Este periculos să rămâneți aici." Nu aveam. Familia mea era săracă, nu-și putea permite să întrețină încă 4 copii. Nu aveam bani, nu aveam loc de muncă, nu aveam nimic în afară de hainele de pe mine. Doamna Elena mi-a oferit casa ei să petrecem noaptea. I-am culcat pe copii pe canapea și am rămas trează uitându-mă pe fereastră, așteptând ca Gheorghe să apară în orice moment. Fiecare zgomot de pe stradă îmi făcea inima să bată cu putere. În acea noapte am luat cea mai grea decizie din viața mea. Nu mai puteam trăi cu frică, nu mai puteam să-mi expun copiii acelui bărbat periculos. Nu conta ce gândea societatea, nu conta dificultățile pe care le-aș fi întâmplat. Trebuia să fiu puternică, trebuia să supraviețuiesc. Pentru prima dată în ani am simțit ceva ce uitasem că există, speranță. Nu speranță că Gheorghe s-ar schimba, nu speranță că totul ar reveni la normal, speranță că aș putea construi o viață nouă, o viață în care nu ar trebui să-mi fie frică. M-am uitat la copiii mei dormind, toți înghesuiți pe canapeaua mică a vecinei. Erau tot ce aveam, dar erau și tot ce aveam nevoie. Aveam să reușim, nu știam cum, dar aveam. Fuga și reconstrucția. La 5 dimineața i-am trezit pe copii. Trebuia să plecăm de acolo înainte ca Gheorghe să se întoarcă. Doamna Elena era deja în bucătărie pregătindu-ne cafeaua. Unde mergeți?" a întrebat ea, îngrijorată. Departe, a fost tot ce am putut să răspund. Mi-a dat o pungă cu pâine, fructe și puțini bani pe care îi avea acasă. Nu sunt mulți, dar este tot ce pot face. Ne-am îngrățișat și am simțit că las în urmă nu doar o casă, ci o viață întreagă.
Am luat primul autobuz care pleca din oraș. Nu conta destinația, voiam doar distanță. Am ajuns la Cluj-Napoca, unde aveam o verișoară îndepărtată, Lourdes, pe care nu o mai văzusem de ani de zile. Călătoria a fost groaznică. Copiii au plâns aproape tot timpul. Ionuț întreba unde mergem. Ana voia să se întoarcă acasă. Nu aveam răspuns la nimic. Știam doar că nu mă puteam întoarce, niciodată. Lourdes a fost șocată când am apărut la ușa casei ei. I-am povestit tot ce s-a întâmplat și a plâns cu mine. Puteți rămâne aici cât aveți nevoie, a spus ea, dar casa este mică și soțul meu. Am înțeles. Nu puteam să abuzez de bunătatea ei. Trebuia să găsim o modalitate de a ne întreține rapid. Am căutat de muncă timp de 2 săptămâni. Nu aveam experiență, nu aveam studii, nu aveam nimic de oferit. În cele din urmă am găsit un loc de muncă ca femeie de serviciu, la o firmă de curățenie. Salariul era mic, dar era un început. Am închiriat o cameră mică în spatele casei unei doamne din cartierul Mărăști. Era minusculă, abia încăpea un pat și un aragaz, dar era al nostru. Nu era nimeni să ne rănească acolo. Primele luni au fost cele mai grele din viața mea. Mă trezeam la 4 dimineața pentru a merge la muncă, mă întorceam la 6 seara, epuizată. Copiii rămâneau singuri toată ziua. Ionuț, de 10 ani, avea grijă de frații mai mici. Era o responsabilitate prea mare pentru un copil, dar nu aveam de ales. Lucia, cea mai mică, s-a îmbolnăvit de mai multe ori. Nu aveam bani pentru un medic privat și dispensarul era departe. Am petrecut nopți nedormind, rugându-mă să se facă bine, punându-i comprese reci pe fruntea fierbinte. De multe ori m-am gândit să renunț. Mă uitam la acea cameră mizerabilă, la copiii slabi și prost îmbrăcați, la mâinile mele rănite de atâta frecat podele și mă întrebam dacă nu cumva făcusem o greșeală teribilă. Măcar cu Gheorghe aveau mâncare pe masă în fiecare zi, mă gândeam, măcar aveau o casă adevărată. Dar atunci îmi aminteam de groapă, de pământul care îmi cădea pe față, de frica din ochii copiilor când tatăl lor venea acasă și știam că făcusem lucrul corect. Am început să frecventez o biserică evanghelică de lângă casă. Pastoarea, doamna Valdira, a devenit prietena și consiliera mea. M-a ajutat să înțeleg că nu eram vinovată pentru ceea ce făcuse Gheorghe, că nu meritam să fiu tratată în felul acela. Dumnezeu nu vrea ca fetele tale să sufere, mi-a spus ea. Vrea să fii liberă, să fii fericită. Pentru prima dată în viață am început să cred că meritam să fiu fericită. Nu era un gând care să vină ușor. Fusesem condiționată să cred că rolul meu era să sufăr în tăcere. Dar încet, foarte încet, am început să mă văd ca o persoană care avea drepturi, care avea valoare. Copiii s-au adaptat mai bine decât mă așteptam. Ionuț a fost partenerul meu, omulețul meu. M-a ajutat cu totul, nu se plângea niciodată. Ana a devenit mai independentă, a învățat să gătească și să aibă grijă de haine. Petru a încetat să mai facă pipi în pat. Lucia a început din nou să vorbească și chiar să zâmbească. După un an am găsit un loc de muncă mai bun, într-o casă de familie din cartierul Gheorgheni. Doamna Elena era o femeie bună, care mă trata cu respect și chiar mi-a dat hainele uzate ale fiicelor ei pentru fete. Maria, ești o femeie luptătoare, obișnuia să spună ea. Fiicele tale vor fi mândre de tine. Nu am mai aflat niciodată nimic despre Gheorghe. Doamna Elena mi-a scris o scrisoare spunând că și el plecase din oraș, că nimeni nu știa unde se află. Am simțit o ușurare și în același timp tristețe, nu pentru mine, ci pentru copiii mei care urmau să crească fără tată. 2 ani după evadare am reușit să închiriez o casă mică, dar cu 2 camere. Era prima dată când copiii aveau o cameră numai pentru ei. Îmi amintesc de bucuria din ochii lor când au văzut casa. Ionuț a spus, acum da, mamă, acum avem o casă adevărată. Am început să învăț seara, la cursuri serale. Era greu, după o zi întreagă de muncă, dar voiam să le ofer copiilor un viitor mai bun. Voiam să mă vadă ca pe un exemplu de depășire, nu ca pe o victimă. Încet, încet, am început să-mi descoper adevărata identitate. Fără Gheorghe, care să-mi dicteze ce să gândesc, ce să simt, ce să fac, am început să iau propriile decizii. Am descoperit că îmi place să citesc, că am o părere proprie despre lucruri, că pot fi amuzantă și inteligentă. Și copiii au înflorit. Ionuț a devenit un elev excelent, Ana a descoperit talentul pentru cusut, Petru era bun la sport, iar Lucia era artistă. Fiecare realizare a lor era și o victorie a mea.
Au fost momente grele, desigur, nopți în care am plâns de oboseală, zile în care banii nu ajungeau până la sfârșitul lunii, situații în care m-am simțit pierdută și singură. Dar niciodată, nici măcar pentru o secundă, nu mi-am regretat decizia de a părăsi acea casă. Terapia cu doamna Valdira m-a ajutat să înțeleg că iubirea nu doare, că mariajul nu este o închisoare, că femeia nu este proprietatea bărbatului. Au fost lecții pe care le-am învățat greu, dar care mi-au schimbat viața complet. La 5 ani după ce am fugit, m-am uitat în oglindă și nu am recunoscut femeia de acolo. Nu mai eram Maria speriată, frântă, care accepta totul în tăcere. Eram o femeie puternică, independentă, care își crescuse singură cei 4 copii și reușise să-și reconstruiască viața de la zero. Actul al 5-lea. Pace și înțelepciune. Astăzi, la 79 de ani, mă uit în urmă și văd o călătorie care m-a transformat complet. Acea noapte teribilă din 1978, când am simțit că pământul se prăbușescă peste mine, nu a fost sfârșitul povestii mele, a fost începutul unei noi vieți. Copiii mei au crescut și au devenit oameni minunați. Ionuț este inginer, Ana are propria ei fabrică de confecții, Petru este profesor, iar Lucia este artistă plastică. Toți s-au căsătorit, mi-au dăruit nepoți frumoși și au construit familii sănătoase, bazate pe iubire și respect reciproc. Cel mai important este că niciunul dintre ei nu a repetat tiparul pe care l-au văzut în copilărie. Ionuț este un soț grijuliu, Ana și-a ales un bărbat amabil, Petru își tratează soția ca pe o regină, iar Lucia s-a căsătorit cu un bărbat care o susține în tot. Am rupt ciclul violenței. Aceasta este cea mai mare victorie a mea. Nu m-am mai căsătorit niciodată, nu de frică de bărbați, ci pentru că am învățat să fiu completă singură. Am avut câteva relații de-a lungul anilor, dar întotdeauna cu bărbați care m-au respectat, care au înțeles povestea mea, fără să încerce să mă salveze sau să mă repare. Am descoperit că iubirea de sine este baza oricărei relații sănătoase. La 45 de ani am terminat liceul, la 50 de ani am făcut un curs tehnic de asistență medicală. Am lucrat la spitalul din oraș timp de 15 ani, îngrijind alte persoane, ajutând la vindecarea rănilor fizice și emoționale. A fost o muncă care mi-a dat mult sens. Dacă această poveste te-a atins cumva, împărtășește-o cu cine ar putea avea nevoie să audă acest mesaj de speranță. Apasă pe îmi place pentru ca mai multe persoane să afle această poveste și să găsească curaj pentru propriile lupte. Abonează-te pentru a urmări alte povești de depășire și reflecție și alătură-te grupului nostru pentru a primi mai multe mesaje inspiratoare în fiecare zi, formând o comunitate primitoare și solidară. Reține, dacă tu sau cineva cunoscut trece prin violență domestică, cere ajutor. Sună la 116 006, linia telefonică gratuită pentru victimele violenței domestice. Nu ești singură.